Salut, salut! Astăzi e o zi superbă, deși este cam târziu pentru vremea asta a anului. E septembrie 5 sau 5 septembrie 2022. Am decis să ies din casă. Ieri plouase un pic și dimineața nu s-arăta o vreme plăcută. M-am uitat pe camerele astea de la autostradă cum arată vremea în zona unde sunt acum, cam la 40 de kilometri de casă, și vremea arăta mai bine, adică nu era soare ca acum, erau ceva nori, dar uite acum s-o împrăștea norii și e cald și e plăcut. Mi-am pus un fel de tricou de ăsta cu mâneci lungi să nu mă pălească soarele, deci chiar soarele arde bine acum și am decis să urc cu mașina până la altitudinea asta, care nu e foarte sus, e cam 1000 și un pic de metri. Și de aici să merg să explorez un vârf undeva. Acum, că ajung, că n-ajung, lumea zice că trebuie să mergi cam o oră și un pic. Probabil că se referă la cei care au stamină, au mușchi și sânge în genitale. Și eu sunt la 50 ceva de ani și cred că am să iau așa încetucul, băbește, moșnegește și o să fac asta în probabil că 2 ore jumate, plus că vreau să mă bucur de ziua de azi. Astăzi ar fi trebuit să fie ziua tatălui meu. Nu știu cum o sărbătorește el acolo în lumea aia. În lumea asta, lumea dă de băut, lumea face plăcerea unui altuia, băutură, distracții, comentarii plăcute, dar pe eu nu știu că eu n-am prea stat prin România ca să văd cum își sărbătorea el zilele de naștere în ultimii ani. Acum mă gândesc la dânsul. Și o zi bună. E o zi bună. Am parcat mașina aici și am crezut că ăla este poteca unde vreau să ajung. Și aici este un semn care zice Hope Mountain Summit, adică vârful muntelui Speranța sau Speranței. De fapt, e o localitate undeva în vale, în spatele muntelui ăstia, o localitate care se numește Hope sau Speranța. E, probabil că a fost numită de către pionieri, nu aia cu cravata roșie de pionieri, ci aia care au venit aici primii exploratori, care după ce au găsit țărmul cu apă calmă și gura râului Fraser sau Fraser sau a fluviului Fraser, s-au gândit că ok, aici undeva trebuie să sperăm că îi dăm de bine sau de mai bine. Probabil că asta a fost conceptul, nu știu sigur, dar ăsta era un orășel de ăsta care a crescut încet încet, a devenit orășel al minerilor, căutătorilor de aur. În fine, nu știu dacă toată lumea a găsit speranța care a căutat-o. E între munți, înconjurat de munți și probabil că ăsta e motivul pentru care a fost numit vârful ăsta Muntele Speranța, din cauza că e lângă sau cu vedere la orășelul ăsta, un fel de comună mai mare, poate să-i spui orășel, ca un fel de Pașcani în România, cam dimensiunea aia poate, adică nu are blocuri de astea mari și mai mult case, în fine. Și am crezut că e un semn de ăsta care zice că aici e vârful și zic, băi, eu vreau să ajung mai sus. Și am gândit, zic, băi, ăla este traseul spre vârf, pentru că, uite, ăla urcă și acolo nu se vedea nimica. Nu se vedea nimica. Și ceva m-a făcut să mă duc mai aproape de semnul ăla și să văd, de fapt e o cărare care merge în vale. Eh? Ce ciudat. Că dacă vrei să urci pe munte, nu e așa că te gândești logic, dacă
vezi o cărare care merge undeva și urcă, înseamnă că acolo, aia este cărarea corectă. Dar văd că ăsta este alt vârf, care este vârful fântânilor, cumva. Vârful fântânilor, Wells. Vezi, fântâni. Deci, n-aveam plan să mă duc acolo și probabil că e super abrupt pentru planul meu. Dar ceva m-a făcut să mă duc să văd ce-i cu semnul ăla. Când am văzut că, de fapt, nu e doar un semn, e un indicator care indică începutul cărării. Ok, sau potecii. Deci asta o să fac, chiar dacă se duce la vale. Munții sunt alți aici, spun, ales la 1000 și un pic de metri, după ăștia sunt de 2000 și un pic, sau poate 1800, asta, poate nu e așa de înalt. Dar aventura de astăzi este cu drona. O să iau drona care este în pachetelul ăsta și aici îți arăt ce fel de bagaj așa sumar de zburat cu drona. Aici ai mâncare care îmi amintește că și tata mea făcea, bine, nu erau cărnați, dar erau bucăți de carne, de care era pe vremea lui Ceaușescu, de care se putea. Și ce mă uit acum, ori era... Opsi! Aproape că l-am scăpat, că eu mă uit după zgomote. Ciucănați ăștia sunt buni. Chiar dacă sunt mai moderni așa, sunt buni. Tot mai făcea mâncare cu ceapă, cu... Pe aia când era mai multă zamă sau lichid ăsta de la carne și ceapă și ce mai era și morcovi, puneam pâine înăuntru, era pâine neagră. Și vroiam eu pâine albă, dar acum vreau eu pâine neagră. Ce mâncare bună am făcut! Și n-am decât pâine albă. Așa că mănânc acum, beau un pic de apă, numai ca să n-am de cărat mâncare. Că știu că vin înapoi și o să trească să găsesc mâncare, că mi se face foame. Ce care eu cu mine? Bineînțeles, haine că se face frig sus. Și nu numai că se face frig, dar dacă trebuie să stau peste noapte, îmi rup un chicior acolo. Asta e GPS care e de asta care are transmisător prin satelit în caz că se întâmplă ceva nasol. E bine așa să ai o pace mentală. Aici este o folie de plastic aluminizat care ține de căldură. Aici am două batoane de astea care, dacă le sparg, luminează încet așa pentru întuneric, ca să se semnalizez de ajutor sau dacă vreau să îmi găsesc cărarea înapoi spre mașină. Bineînțeles, brichetă, care trebuie să fie funcțională. Ca, știi, la nevoie, faci un foc. Și am o poveste din România, din Bușteni, eu și soția, când eram tineri și mai aventuroși, când am avut așa un noroc de ăsta divin. Un noroc divin când am folosit două brichete. Băi, mai am o brichetă. Ha! Și am două. Așa se arde. Ciudat, nu? Am mers pe muntele ăla din Bușteni, ne-am uitat cum se numește și știam eu că ar trebui să am o brichetă, cel puțin în caz că trebuie să fac foc. Plus că aveam niște carne de grătar care o cumpărasem din București, cred. Și am zis noi că aia e la urgență. Și n-am găsit de cumpărat brichetă sau n-am am uitat poate că
Dar am găsit pe traseu, am găsit o brichetă stricată. Nu, de fapt prima dată am mers la un restaurant acolo, la Babele. Și m-am rugat de bucătar acolo să îmi vândă o brichetă și am oferit de 4 ori prețul unei brichete, ceva, 10 lei, nu mai știu, bani românești pe vremuri aia. Și aia nu, că avem una singură și că trebuie să facem foc când gătim. Și am înțeles, ok, nu poate, nu se poate, voință, nevoință, nu contează. M-am dus în spatele restaurantului ăluia, acolo pe munte, și undeva prin niște resturi, gunoaie de astea, în spatele clădirii, am găsit o brichetă care n-avea piatră. Deci știu că avea gaz, dar se vedea că era transparentă. Și ok, și am luat-o, am săltat-o. Și undeva mai încolo, pe potecă, am văzut o brichetă cu containerul de gaz spart sau așa ceva. Deci n-avea gaz, dar avea piatră. Și ca și cum, știi, ceva entitate ciudată m-a făcut să văd bricheta aia pe potecă. Și am avut astea două. Ei, ce spun, ca să scurtez povestea, s-a făcut noapte. Am făcut o decizie proastă și am decis să coborâm înspre Bușteni și s-a făcut noapte. Era pe valea aia, o vale a morților, a dracilor, nu, și o vale de asta ciudată unde erau cruci de astea pe marginea potecii. La vremea aia gândeam că băi, ăștia s-au îmbătat acolo și au căzut, că sunt prăpăstii. Și probabil că de fapt erau alte istorii, lumea a mers să zboare, nu știu, anyway. Deci oricum s-a făcut noapte, n-am mai văzut poteca și am decis, sau soția de fapt a decis, că eu tot mă duceam. O decis, hai să stăm, să noptăm aici. Și am avut mare noroc cu alea două brichete, că am făcut foc, am făcut două focuri și s-a făcut frig peste noapte în munți acolo și am stat, am zgribulit, ne-am ținut unul în braț a celuilalt și făceam cu schimbul la somn, că dacă vin urși. Dar acele două brichete, bucăți de brichete, m-au ajutat sau ne-au ajutat ca să nu murim de frig, adică nu am fi murit, da? Nu era fain, știi, să zgribulești toată noaptea, să încerci să te ții în braț și să protejez corpul de a avea, face hipotermie. În fine, deci, brichetele sunt foarte importante când mă duc eu în călătorii de astea. Deci asta este buzunar cu echipament de astea de urgență. Aici am niște apă, că aici nu, se spune că nu este apă pe muntele ăsta de aici în sus, că e numai piatră și probabil că e și adevărat. O plasă de țânțari, adică e o vestă de asta de țânțari, împotriva țânțarilor, e tableta care o folosesc pentru dronă. Bineînțeles că am difuzorul cu muzică, la ce folosește, nu doar de muzică, dar dacă e vreun urs care vrea să fie prea curios să se apropie, cel puțin ursul aude de la distanță, aude muzica și ține distanță, că știe că sunt oameni. Cei mai mulți oameni poartă un clopoțel și clopoțelul ăsta, că în timp ce merge, cling, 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 știi, și semnalizezi prezența, adică nu sperii ursul dintr-o dată, că dacă vine ursul și îl surprinzi, s-ar putea să te atace, că intră în modul ăsta primitiv de rezervare, de conservare a vieții și el atunci orice zgomot de ăsta îl transformă în amenințare și pe atunci vine și se dă la tine. Nu mai gândește logic, ăla e om, ăla e un ciudat care merge pe asta. De asemenea, aici am o trusă mică de asta de prim ajutor, am un tricou cu mâneci lungi, că știu că ăsta de pe mine o să-l transpir, o să-l ud. Deci după cam la o oră de urcuș o să fie grețos așa de transpirat și eu totdeauna car cu mine o rezervă și apoi, cum spun, geacă asta în caz că rămân blocat aiurea și drona pe care am cumpărat-o ca să mă împing de la spate să mă duc afară din casă, la aventură. Că știi cum sunt oamenii?
Oamenii caută plăcere, că caută plăcere în viață și dacă găsește plăcere în casă, la un televizor, la un Netflix, la un film, la o poveste, la o petrecere, un bairam, care nu-i rău nimica cu astea, dar te previne în a căuta plăcerile vieții în aventuri. Păi sunt oameni ca mine care caută plăcerea în liniștea munților, deși am muzică cu mine, dar măcar știi, nu sunt oameni care să-mi spună fă aia, fă aia la altă, regulile societății care nu sunt pentru mine. Deci suntem diferiți. Și eu sunt din ăla care caută tipul ăla de libertate și dacă asta îmi face plăcere să ies din casă, păi na, e plăcere mai mare și mai tentantă e o călătorie din asta, o excursie, decât să stau în casă și, eu știu, sau să mă duc la petreceri, la băute, nu? Că spun eu cum e treaba, știi? Petrecerile sunt bune, te socializezi, faci relații, legături, păstrezi legături cu oamenii, că dacă nu le păstrezi pe alea, oamenii îți întorc spatele, eu știu din experiența personală. Întorc spatele că nu găsesc nimica de la tine, zic că eu nu primesc nicio plăcere de la ăsta sau de la aia. Și să duc de unde vine plăcere. Ba că e mâncare, ba că e de băut, ba că e de ceva degeaba, ba că e un ajutor, ba că e dragoste, ba că e o îmbrățișare, ba că e ajutor cu sănătate sau cu repara mașina. Înainte ca să, nu știu cum să zic eu, să nu sune ciudat. Deci eu întotdeauna mergeam la oameni numai ca să ajut. Și dacă mă chema cineva, hai la mine, hai să stăm la o poveste, că na, mă invitau prieteni. Dacă ai ceva de reparat, vin, dacă nu, salut. Și apoi găseau ăștia, ba o mașină de spălat, ba o mureșou, ceva, chestii de astea electrice, care îmi plăcea să le meșteresc. Și primeam plăcerea mea de a repara, în timpul vizitei alea, mai stătea la o poveste, nu știu ce, dar... Dacă ăia n-ar fi oferit ceva pentru mine, aș fi zis, nu mă duc, că ce plăcere e pentru mine să stau la o poveste să mă îmbăt, nu? Deci e altă logică, pe când alții zic, eu ce-i pentru mine acolo, ce mi iese? Băutură, nu? Dacă e de băut și de mâncat, hei, mă duc! Mă bun, hai că îmi pun drona în spate și te invit la o mică ieșire. Să vezi cum îți potecile pe aici, așa păi închid. Vorbim într-un pic. Și am pus drona în spate. Cum spuneam, apă. Am o baterie de rezervă la telefon, la ăsta cu care filmez acum. Toate înregistrările le folosesc, le fac pe telefon. E, trebuie să iau o gură de apă de asta cu gust toxic. Că n-am chef să iau din rezerva de apă pe care o car pe munte. Oh, wow! Why? Deci asta este apă de furtun, de plastic de la de grădină. Parcă simt că mă arde stomacul. Cred că ar trebui să o arunc, dar știi că la nevoie când n-ai. E bună și aia, bui și gust de chimic. Am umplut sticla dintr-un furtun de asta de udat în grădină. Și nu știu cum de oamenii nu să îngrijorați de chimicalele care ies din cauciucul ăla plasticat, reciclat, din materiale reciclate. Și cred că e un chimical care îl adaugă la furtun pentru dezinfectarea apei sau ceva în genul ăsta. Ok, acum trebuie să încui mașina. Oricum, e oribil gustul ăsta de un chimical de ăla care îți dă senzația că îți omori ficatul. Trebuie să închid. Stați eu. Așa, și să mă ascund cheia. Că n-am chef să car cheia cu mine și să zicem să mă răstogolesc. De obicei o ascund aici, știi? În caz că ești în Vancouver și vrei să-mi furi mașina, aici o găsești. Care e motivul pentru care
Noi ăștia care facem aventuri de astea, ne ascundem cheile într-un loc de ăsta ușor de găsit. În caz că am vreo urgență și să zicem că folosesc mesagerul ăsta care trimite text prin satelit, îi trimit textul fiul meu, care e în altă provincie, la 4.000 de km distanță, dar el poate să dea telefonul la o mașină de asta de remorcare, la o chestie de asta și să știe unde să găsească cheia. Sau eu când mergeam la zburat, dacă aveam nevoie, dădeam telefon la un prieten și ziceam, vezi că cheia e în spatele roții, undeva. Și apoi omul, dacă e acolo, ia cheia și îmi conduce mașina la vale. Deci dacă aia aș avea cheia la mine în buzunare, băi, cine îmi conduce mașina? Aia e o Biblie. Știi la ce folosește Biblia? Că spun eu niște ciudățenii că te doare mintea. Aia e mașina mea. Totul e în regulă, sunt eu singur pe munte, nu-i nimeni aici. A fost un grup cu două ATV-uri, cu vreo oră jumate. Și-o coborât de pe munte, deci eu acum sunt singur eu. Deci asta e poteca. Așa, legat de Biblie. Vezi, vă, miroase a animal? Nu? Urs? Nu? Om? Nu? Ok, deci... Bă, ăsta ar trebui să meargă la deal. T-au și liniște aici? Numai muștele și gâzele se aud. Uite, astea sunt plante de afine. Sunt afine? De-o mânca lumea, ai? Că astea sunt cam gata la sfârșitul august. A, uite, este o afină mică. O afinuță mică, lăsată. Uite, oh, mai sunt afine, uite aici. Știi care treaba este următoarea, că eu dacă mă opresc la afine, după aia întârzi sus. Da, dar totuși câteva de astea naturale, că sunt lăsate pentru mine, mă. Ăștia au știut că eu vin aici, așa în septembrie, de ziua lui taic-meu, și chiar dacă sunt mici, m-am învățat rău cu afinii de astea de fermă, care sunt blueberries sau nu știu cum se numesc în limba aia română, dar de astea de vreo 3-4 ori mai mari ca afinele. Păi și când cumpăr câte o cutie de aia, de câte un kil de afine, de blueberries de astea, și vezi cum bag mâna în cutie ca ursul și să fac dinți negri. Câteodată, dar simt că mănânci ceva. Cu astea sunt așa, de fantezie, că nu e mult material între astea, dar ideea că și faptul că îs aici la distanță de civilizație și că sunt naturale și că că nu sunt pișate de câini și stropite de fermieri cu apă de asta infestată sau man, deci și mi-ai pus afinile aici ca să mă tenteze și să mă facă să ajung sus târziu și să vin înapoi pentru întuneric. De ce mi-ai pus afinile în cale? Dacă tu credeai că numai în România sunt afine, aici e nimica, aici astea sunt nimic, să vezi că sunt locuri unde numai câte 50-100 de metri, numai arbuși de ăștia și te-ai oprit acolo și mănânci un kil și ai zici, trebuie să mă opresc. Oricum. Uite aici ce pârâu. Și în România aveți pârâi de astea cristaline, clare și curate
Și viață de călător. Uite că lumea. Băi, dar se simte că e ca în România, aproape. Adică e bine și acolo și aici, oriunde e bine, dacă știi să apreciezi ce-ți apare în cale. Deci nu e un miros de proaspăt. Oh, hei, pasăre! Știi, când sunt singur așa pe potecă și când văd că se schimbă ceva așa brusc, o pasăre sau ceva se mișcă, păi sare inima câte un pic. Păi, oprește-te de la mâncare de urs. Că ai de mers sus. Chiar nu știu cum e traseul. Am vorbit cu un Nitele. Astea sunt mai mari. Nici nu trebuie să mă duc. Trebuie să mă duc prea departe. Pe marginea cărării. Isca macre. Ce sunt cu astea? Astea sunt cam mici. Trebuie să fac mofturi de acum. Am mers la un moment dat, adică de mai multe ori, pe muntele Heniu, acolo lângă Bistrița. Și nu un munte foarte mare, dar erau afine și nu erau foarte multe, dar cum le găseam, așa eram de impresionat că, uite, afine. Și după aia am aflat că sunt oameni care merg și culeg câte o găleată. Le vând la piață. După aia am aflat că oameni merg la Vatra Dornei, în zona aia, prin munți. Și așa lucru. Culeg câte o găleată. Poate că o găleată câte 3 oameni la o găleată, că sunt mici. Și poate că stau toată ziua. Dar folosesc un pieptine de ăsta, ca o greblă mică. În caz că nu știai chestia asta, în caz că ai crescut la oraș. Și n-am văzut niciodată cum fac asta. Dar bănuiesc că dacă vrei să fii productiv la fructe așa de mici, trebuie să mergi cu o greblă. Cu un pieptene de ăla, cum zic. Și atunci, da, poate că culegi o găleată. Și cel mai fain este când mergi cu găleata, jumătate de găleată de diafine, și cazi pe o creangă, te-ai împiedicat și împrăști toate afinele, nu? Ai văzut de astea? Că eu am văzut când eram copil. Nu cu afine, dar erau alte chestii. Cu bureți, cu una alta. Da, deci eu acum simt că urc. E o poteca pe care trebuia să merg. Și, ați văzut, cât te-am ținut la povești? Jumătate de oră. Dacă... Chiar nu miroase plăcut. E miros de asta, nu știu, plantă ciudată, dar nu e mirosul ăla de proaspăt pe care l-așteptam. Și vorbisem despre un prieten rus și am zis că vreau să fac traseul ăsta. Vreau să ajung pe munte. Uite bureț. Uite bureț. Anul ăsta n-am văzut bureț deloc. De fapt n-am căutat. Ia să văd. Vine cioară sau vine țică sau cum vrei să-i spui. Ok. Mă gândeam să mă duc la Motoyaki, niște ciuperci de astea care sunt la mare căutare, cum sunt hribii în România,
Dar astea nu scribe, sunt niște ciuperci. Nu știu dacă japonez, au un nume japonez. Nu știu de ce. Se numesc ciuperci de pin. Pin. Pine mushrooms, ceva în genul ăsta. Și se vând scump. Și anul trecut am găsit, am cules. Soția și fiica mea au pus pentru iarnă, cred că nici nu l-au mâncat. Dar anul ăsta am gândit să mă duc. Păi dacă nu le mănâncă lumea, nu mai bine le las la căprioare. Și vorbesc cu rusul ăsta, îmi vreau să fac traseul ăsta și el n-avea înclinare că el vrea să facă trasee care le vrea el. Și ia, urcă abrupt de acum. Și trebuie să-mi țin respirația să te las, să te... nu ți mai țin la povești. Dar închei aici. Ia, muntele mare. Și s-a interesat el despre condițiile, ultimele condiții, că lumea mai postează informații de pe trasee. Și zicea că e plin de țânțari și că nu merită explorat. Dar văd că nu sunt țânțari. Deci eu vorbisem cu el acum 2 săptămâni sau 3. Poate că era sezonul țânțarilor, dar văd că nu sunt țânțari deloc. Dacă nu o vini seara, poate că îmi schimb părerea când vine seara și dispare soarele și apoi tu băieții încep să mă găsească. Și mă rog că am bluza aia de plasă pe care am folosit-o cu o lună jumate, cred, cu rusul ăsta. El nu a avut plasă, eu am avut. El l-a mâncat, l-a obosit, că nu mai era capabil să urce muntele de la atâta dat din mâini și bătut cu țânțarii. Eu am fost ok. Da, bun, și cam asta-i, te las. Trebuie să-mi văd de potecă, să-mi văd de respirație și dacă găsești ceva care îți face plăcere sau găsești o informație utilă pe canalul ăsta, știi, zic și eu ca ăștia de pe internet. Apasă butonul abonează-te și nu trebuie să apeși chestia aia cu clopoțelul, că dacă te trage ața să vezi ce am mai postat, găsești-o. Și